Salutare băieți și bine v-am regăsit la un nou episod de Outlast. Astăzi o să filmez mai multe jocuri. Astăzi am un plan. Prima încercare de filmare pe astăzi. O să filmăm The Forest astăzi și poate mai un episod din Five Nights at Candy's. Da, și dacă o să mai vreți să mai vedeți episoade din astea, oricum eu te le fac. Cine pula mea e asta? La un dracu s-a dispărut. Na, bun, hai să începem să vedem. Tu te futus, Dumnezeu tău. Mă, eu am cumva sunetul pe off. Da, bă. Că Dapi nu pot... Iară, Big Dick Man. Ce idee știa ce doză are omul meu. Eu mă de aici că ăștia mi-o bagă în cur de-mi picioare. Du-te, futus gâtul mati. Opa! Ce-am găsit aici? Decapita și eu de între buci. Ce dracu? Ma. Bă, văd că astăzi am făcut niște setări la OBS care cred că o să se vadă și mai bine. Haideți să vedem unde... Bă! Vai ce m-am căcat pe mine, am crezut... Bă, am crezut că vine încoace, dă-l. În gâtul mamei lui că am crezut că e aici lângă mine. Bă, du-l în morță lui. New objective, follow the blood train. Mamă, ne-o gazat. Ne-o dat părți. S-o beșit în cap la noi. Nu aici. Down the drain, auzi-le. Du-te, mă, orfanule. Și gata, nu mai se vede nimic încolo. Na, suntem down the drain. Bă, dar mai ușor, mă, cu intrările astea, că zici că ești la tine acasă. Picked up battery. Ăsta? Du-te, căcăciosule. Du-te, mâncă spuța. Da, deci, deci mă pot ascunde, deci o să fie, cred că iară grasul ăla vine după noi. Auzi-le cum urlă. Bă, dar oare ce e în camera aia?
Bateria. Da, boss, stay quiet. Fușca vină, fușca vină, fușca vină, fușca vină, fușca vină. O văd eu pe măta în pizda goală, du idei. Du idei, căcatule. Dă-te în sânge. Du-te pe ușă, du-te pe ușă. Nu pe acolo, bă, gunoile. Gunoi de om ce ești. Sănătate bună. Intră la cazare, că vine alea și mă mănâncă. Ce muzica asta atâta de bă? Eu am crezut că am ceva aici. Dai să vedem unde ne duce Strafe. Bă, oare puță mică ăla mai este aici? Ăla încă-și bate capul de păreț. Auzi, cum mișună. Altă baterie. Fain. Aici aveam impresia că o să se deschidă ușa asta. Am multe documente. Follow blood trails to the exit. Noi intrăm la showers. E închis shower-ul și ne trebuie keycard. This door needs a keycard. E grasul ăla aici. Și uite keycard-ul. Bă. Du-te, căcatule, taci din gură. Bă, o să mă pună, cred că... du-te de aici. D-block. Exit through the showers. Dar eu nu vreau exit through the showers. Pe iară putem da strafe. Oscar, my god, he vanished like without a trace. Mamă, și dacă sar aici, ce se întâmplă?
Hep, hep, ăsta e parfumul de succes. Unde stelele sunt verzi. Te declar Miss Univers. Nu vreau să mă duc acolo. Mă duc aici. Mamă, nu-mi zi. Nu-mi zi că cred că și eu ce-i partea asta. Da, bă, știu partea asta. Abraham, nigga. Normal că nu poți intra. Ce ești tu prost să poți intra? Na, bine. Butonaș. S-a deschis ventul ăsta în fața mea, cred că trebuie să intru pe el. Intră! Fai, du-te, dracu. Nu zic că aia intră căcatul ăla după mine în vent. Băi, băi, și eu acum ce fac? Cobor și fug? Cred că aia trebuie să fac. Păi da, mă cac pe mine. Dai mă că noi suntem pizde. Dai. Na. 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 Păi ce dracu am căzut? Pămați sânge. Hai, dă-te-n. Na. Te dracu. Bă. Du-te tu cu Little Pig-ul tău cu tăți. Dai că vine Little Pig ăsta. Futu-și gâtul, mătii, să-ți fută în gura. E terorist handicapat. Dă-te în morți, mătii de sclav. Da, nu sorb, am văzut ușa aia. Revin. Că cam așa că mi-a căzut ceva în cameră și m-am speriat ca dracu. Da, am zis că da, am văzut ușa asta, dar nu vreau să intru pe ea.
Ok, și acum ce trebuie să mai găsesc mai exact? Ce o să... Find an alternate path to the showers. Aici? Ia, pietre. Poate pot să sar acolo? Nu cred că știu să fac parcurs în halul ăsta. Mamă! Oare nu-i ceva aici? Dar normal, mă. Și cred că o să sară mutul ăsta pe mine. Eram sigur, dă-te. Mulțumesc. Bă, te iubesc. Te iubesc. M-a salvat. Fraierul ăsta m-a salvat de la moarte. Bă, ce dracu? Păi bă, dar nu... Vreau să mă duc pe legea asta. Bine, bă! N-am știut că pot să fac parcurs skill-uri de-astea atât de... Bă, să-ți bate ăsta spate. Nu mă pot băga oare și eu spaus cu el. D-block. Mam, și-am trebuie să urcăm. Bateria. Yippee! Ala nu-i legi. Bă, ăsta oare nu vine după mine? Mă caftească. Du-te, căcatule. Du-te înapoi, îmi țiți de la mata de unde ai ieșit. Du-te, că nu îmi trebuie companie. Chiar nu trebuie, na. Și am ce fac? Că la asta campează. Mișcă-te, bă, pleacă. Na. Coaie, când am zis mișcă-te, am zis pleacă, lasă-mă în pace pe mine. Bă, ăsta oare îmi face ceva? Nu sigur. Dai mai, hai să ies din supat. Da. Sugi. Sugi. Cică, hey, everybody, he's there. Du-te în pizda, mătii, dă-te în sângele, mătii. De căcat. Că nu știu ce doctor. Ce doctor mare ăsta în cap, handicapatul ăsta? Bă, ce doc... Aaaa!
Există și doctor. Na. Și m-am cazut cu tătu. Pă, boca mea, să-mi bagă tătă pușcarea, mă, si cu parcurul cu tău. Cu tăt, că eu nu știu să fac parcur. Bă, se bateria? A, nu, era Pepsi. Bă, da, asta oare, nu mă strânge de gât. Zic și eu așa, că nu... Oare n-are treabă? Bine, bă. Și ce trebuia să urcăm aici? De aici e... E niggerul ăsta aici. Da, da. Bă! Bă, dă-l în... Du-te, nu sări! Coaie... Dar eram sigur, bă, și-am zis, bă! No, încă... Cred că încă trebuie să urmărim Blood Trail-ul. Mamă! Saving. Nu avem pe altundeva, numai să o coborăm. Bam, băgăm o baterie. Acum... Da, asta este 100% shower. Trebuia să iau ceva înainte să sar aici. Cred că... Da, mă, cred că trebuia să iau ceva de sus. A, ba nu. Wall Rider. Bă, de aici nu mai știu nimic, am în jur. Bine, nu-i că am știut. Am știut numai de la partea cu pușcăria până la acolo, până la... până la începutul pușcăriei. De aici chiar nu mai știu nimica. Find a way out of the sewers. Frame drop. Bă, cred că mă pot băga pe-n tub. Să mor tu, ai lumina? A, nu. Documente. Mamă. Și puteam pleca pe acolo. Cred că pe aici. Saving. New object flash the water by turning two valves. Na! Dă-i am un flash valve. Bă. Bă, iară tu, mă. Dă-te în gâtul tău. Tu-s pușcăria și aminumatii.
Uai de zilele mătii să-mi bagă. Uai, căcamă să bă. Ce dracu m-o fi pus pe mine să mă joc altfel? Ai, cine? Ia, satana! Ia, satana! Stai, ce obiectiv avem? Flash de water, după ce dăm flash de water ăsta, o să închei și eu videoclipul. Ai de capul meu. Da, tată, du-te, tată, că e liber. Du-te, că nu o să-ți ducă nimeni dorul, aia e, crede-mă, 100% sigur că nu o să... Nu. Eu nu cred că o să-i ducem dorul la gras. Nu-i nimic aici, oare nu-i ceva pe aici? Serios, chiar trebuie să mergem acolo? Bun, hai să zicem, mergem acolo și ce găsim? Nu găsim nimic. Că ne mănâncă ăla cu valvele lui cu tot. Vai, că cam să mă piși în gura lui. Mamă, iară vină încoace. Iară vină încoace. Iară vină încoace, să vadă dacă am plecat. Dar n-am plecat noi. Nu, să văd cât de lung o să fie episodul ăsta. Dar de ce mai să uitam în gaură, mă? Că nu cred că încap aici. Hai, du-te. Cred că l-aștept să vii aici, vă zic sincer. Mamă, am să stau un pic, că vă zic sincer, eu nu mai pot, îs mort. Am emoții. Vine iar încoace că l-aud, da. Da, unde ești? Du-te odată, iată-la iară pe grasnățele în Dumnezeului. Du-te că nu te suport gras prost ce ești. Bă, dar asta mea parcă se teleportează după noi, mă. Mai ne intrai în pușcărie, de unde naiba ai venit și tu pe aici? Că nu cred că aveai cum. Ba da, mă, stai că am uitat cum meu are chei pentru tot. Ori și unde are chei. Că mă cac pe mine. Mă mai aștept odată să vie. Vă zic sincer, mai aștept odată să vie. Și după aia plec. Mai să vie mai odată. Vă zic sincer, nu m-aș risca să ies acum. Trebuia să ies când m-au mers încolo, trebuia să ies, de eu sunt handicapat. Nu prea mai am baterii, bă. Nu obiectiv. Flash the water by turning the two valves. Și unde e the two valves? Aia e întrebarea mea, unde e the two valves? Hai să mai vii odată, aia vreau eu. Să mai vii odată că... îi chill treaba. Bun. De-aia mă aștept să mai vii odată, că nu mă...
Nu, ia! Da la domnul, hai odată! Gras prost ce ești, hai odată! Ia cum sare peste ăla, huă! Dai că mă pun să mănânc un corn, loto. De la double. Până vine fraieros, eu pot să și mănânc. Du-te de aici. Bă, mă piș în capul lui că acum plec. Deja fac episodul plictisitor și mă plictisesc și eu. Asta să iau cu prezervativul. Hai mă, dai că nu suntem femei. Și-o trebuie șmecherina, am fugi înapoi. M-o tras de picioare, ești prost? Păi iară m-am tras de picioare. Tu-s Dumnezeu. Hai că cam să mă cac în capul lui. Păi nu-mi zic că iar încă mă tragi de picioare. Nu mă tragi de picioare de tura asta. Vai multă lură, nu-l suport. Gras prost. Să margă în fața, mă. Să plece de aici. Nu știu dacă mai țin minte că o fă aia între care mergi. De că mă duc între că am uitat că eu n-am fost pe acolo. Bă! Ia grasul. Să plece încolo. Vai că mă piși pe mine. Să margă încolo. Că eu să pot să mă duc în asta la altă parte. Da, vezi că te-o strigat cineva acolo. Da, mă, dă-te în... Du-te în pizda, mătii. Nu mai stau. Prea mult deja. Prea plictisitor videoclipul.
Drain valve. Ia că n-am fost. Bun, hai, suceo. Oare vine asta încoace? Grasul. Să mă duc, să nu mă duc. Oricum aici sunt numai pietroaie. Vai de cap meu. Stau numai un pic aici pentru un mic repauz, așa zis, mic repauz. Ai, că nu mai pot. Ce obiectiv am? A, da, atât ăla cu valve. Hai că cam să mă cac, că nu mai pot. Stă părți la fund. Nu mai pot, nu mai pot. Da, mă, că mă duc, că nu-s femeie. Iară vină, mă! Du-te, căcatule! Ai, dă psile... Bă! E foarte însângerat, băiatul. Să mă piși pe măta de gras prost. Multul urăsc. Deci, bă, grasul ăsta ar trebui să meargă la dracu, că nu mai suport. Acum am impresia că oricum trebuiască să ieșim de aici. Fiindcă nu mai e nimic aici. Că am tras valva aia. Bă, vină. Bă. Du-te, du-te. Drum bun și cale bătută. Du-te, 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 du-te. Du-te, du-te, că n-avem nevoie de tine, du-te. Mamă, vină mă după mine. Am găsit a doua valvă. Du-te! Du-te de aici! Du-te, dracu! Bă! Ce fente i-am tras! La... Nu! Du-te, căcatule! Deci... E bine că am găsit a doua valvă. Aia e cel mai bun lucru. Vedem.
Să mă... Mă, nu, că eu cred că trebuie să schimb ceva pe aici, pe camera. Că tot cad, bă, căcaturi pe aici. Nici maică mea nu mai știu ce naiba să aude. Pe unde s-o dus oare grasul? Na. Uite la, uite la, uite la. Bă, cred că trebuie să... Na, nu, că eu l-aștept iară să vin încoace. Că nu ai ce face așa, deci efectiv nu ai. Ai, bă, deja e atât de plictisitor jocul. Bine, nu-i plictisitor jocul, ăsta e plictisitor. Fiindcă nu mă prea mișc. Și aia e nașpa. Da, mă așteaptă iară grasul ăla prost. Întrebarea mea e mai bine, grasul. Încoaie că să nu mai vină. Fii atent că la asta campează valva. Asta campează valva. Hai încoapă, Iuț. Hai încoace că mi-a fost dor de tine din tot sufletul. N-am mai putut de dor, efectiv, atât de dor mi-a fost de tine. Hai încoace, grasule. Grasule al lui mami. Haide, boss. Hai, du-te, nu știu în altă parte. Du-te, nu ce... Bă, să mă piși pe măta de gras prost. Dar nu, că fii atent ce fac. Mere, mă duc direct la valvă, o torc, îmi fută una în gât, mă duc direct. Nu mai stau la povești. Să vedeți ce giucă îi dau la fraier. Fiți atenți, fiți atenți. Bă, ăsta e orb. Easy, boss, nu mă faci tu pe mine. Eu te fac pe tine. Ce credeți, oare vine încoace? Că nu sigur.
Auzi-le, auzi-le. Auzi-le, ai mâncat iar tata sufletul. Auzi, auzi, sparge ușa. Rupe tata-s garda. Ha. Du-te, beșinosule. Papa. Papa, Chislove. Să mor tu. Tă n-am ieșit din sewers. Oare mi-a dat save? Da. Na, bine, bă, băieți. Că aici am să închei și eu episodul. Ciao.